Salut! Sunt Andrei și astăzi revin cu un nou videoclip pe Metin 2 Ro Server Draco. Deci, să vorbim despre economia serverelor. Nu credeți că perla albă a ajuns la un preț astronomic față de cum era odinioară, dar știți și eu înțeleg eu de ce tocmai perla albă și nu cea albastră sau cea vișinii. Însă, nu mă refer la un preț de la atât de mare la 10, cel mult 10 cc. Să revenim cu un alt exemplu. Cel ale oțelului și al bătăliei care au ajuns la un preț chiar foarte mic. Nu că nu m-ar încânta acest preț, dar m-am săturat să tot văd player de level 35 cu iteme full de level, plus că îi mai vezi și aroganți pe deasupra. Ia să facem un duel cu acest player mirific, să vedem ce poate. Eu cu 4 GPV ai mei, să vedem cam ce pot. Să dăm ispitură și să vedem. N-am putut să o prind, asta e. Nu pățesc nimic, văd că sunt indestructibil, pot să-l bat. Știu că n-am emoții, cu toate că cred că o să mă bată. Asta e, când n-ai teme, când te apuci de nici 4 ore jucate continuu. L-am bătut, minune, doamne! Să facem și o poză. Deci, să revenim. Eu cred că prețul la ore este mult prea mare și nu prea mai este drag să dai atâția bani pe această carte. Pe când tăișul vrăjit este mult mai eficient, plus că sura arte mai are și alte avantaje față de război. Sura armei mai are armură vrăjită care cred că la P mai dă o apărare de 200, pe când războinic are iureșul care crește expunerea la pagube. În fine, deviat de la subiect. Să vorbim despre itemele de upgrade, care până și cele mai slabe upgrade-uri au ajuns la un preț în jur de 250-300 de k, iar playerii ca mine de level mic nu prea au șanse să mai dea iteme în plus. Ce să mai spunem despre Titon, Sfântă sau alte iteme de 80 care sunt full bonus și constă la 200 de k. Ia, ce-a făcut mă ăsta, mă? Ia, bă, playere, comentezi? Ia dă-i mă box. Ia hai să-i dăm mă box, că văd că să credem cam bun. Dar abia mă gâdilă, eu sunt un bărbat în adevăratul sens al cuvântului. N-are de ce să-mi facă mie. A dat red. Ce player nebun. Cum să dai red într-un duel? Cât de nebun să fii să bagi red în duel. Asta e. N-ai ce să le faci. Să terminăm duelul și să revenim la subiect, că văd că m-a enervat. Bag și eu red. N-are rost să mă bat cu asemenea player care se oftică. În fine, haideți să vorbim despre economie. Ăsta este Metin 2 Ro, nu mai este ce a fost, în sensul că eventele nu mai au aceeași splendoare, iar jucătorii de Metin 2 nu mai au aceeași plăcere de a farma. Gândiți-vă când veneați seara de la școală și aveai așa un chef de a farma, pentru că știai că dacă vei munci mult, vei avea rezultat. Acum însă, dacă ai bani pe cartea de credit, poți alege cel mai mare jucător de Metin 2. Asta e, n-ai ce să le faci. Acesta este stafful Metin 2 Ro. Acum Metinul este făcut pentru a face bani, pentru a profita de joc, nu de playerii care au plăcere de a juca. Asta e. Banii sunt făcuți. Metinul este făcut pentru bani, adică de când a fost cumpărat de Gameforge, că până în 2011 Metinul a fost o adevărată fericire pentru playerii de level mic care de-abia s-au apucat, creșteau greu, aveau altă mândrie când aveau iteme foarte bune. Chiar niciodată nu am auzit că s-au mărit ratele de experiență. Înainte parcă creșteai mult mai greu, aveai până să faci 30, cred că îți lua o veșnicie. Acum dacă stai să faci 30, îl faci într-o zi cu ușurință. Pe când atunci într-o săptămână, dacă făceai într-o săptămână level 30 era bine. Și cred că aveai și iteme slabe, nu? Acum la level 30, dacă muncești puțin și stai la pescuit, la minerit, cred că poți să faci un FMS plus 9 decent ca să poți juca cu el. Asta e. Deci până la urmă am fost de acord să fac cu acest player The King-ul, să fac un duel adevărat fără red, să vedem ce poate, să vedem dacă îmi rezistă mie și latei mele plus 9, care cred că îl va străpunge. Îl va străpunge până la inimă. Aia de rege sau cine o fi el.
Să vedem cum dăm pe vârteja. N-am văzut. Păcat, nu cred că l-am prins. Asta-i. În dueluri mai și ratezi. N-ai ce să faci. N-am aură. 500 fără aură. Binișor, n-am ce să zic. Cred că mă va bate el. Am un câine pe mie. Acesta este motivul pentru care mi-a luat atât de mult. Pentru că el este foarte slab. Gata, m-a bătut. Asta-i. Dacă n-am avut aura, m-a bătut. Ce vă zic, acum îl vezi încrețut. Cred că sare în cameră. L-am bătut pe ăsta, cât de bun sunt. Foarte bun, asta-i. Dacă n-am avut aura, am suportat consecințele. Să mă bată un player inferior mie. Asta-i. În fine, cam asta a fost ziua de azi. Până data viitoare.